Salutare lume, eu sunt Ahitelo și acum vom juca Roblox Work at the Pizza Place. Haideți să începem. We wish you haideți să așteptăm să și puteți să jucați cu prietenii, puteți să ziceți, vedeți cine e online, dați și puteți apăsați aici și vedeți cine mai e online. Ok, hai să am intrat. Eu am mai jucat pe acest server, este foarte drăguț, bine recomand la toți care joacă Roblox. La toți. Toți. Ok, ce? Toată lumea, nimeni, deci nimeni. Știi ce înseamnă nimeni? Nu? Nu face nimic. Bă, da! Practic. Nici nu știe să fac o pizza. Wow. Ok. Eu mă duc aici. Nu e atât de enervant. Ok, aici trebuie să răspundeți corect. Vă întrebați și trebuie să răspundeți corect. Asta e ideea. Ok, vedeți? Love ideea pepperoni. Voi să crai. Așa. Ok. Serverul este foarte drăguț, bine cum la toți. Dacă vreți să faceți o pizza, bă. Ce are mă? Păi ce? Dude. Uai, bă, da. Asta parcă lucrez cu niște animale. Știi, da. Nu glumă. Parcă lucrez cu niște animale. Asta-i proastă. Ok, așteptați și puteți să luați comenzile și vă urcați pur și simplu în mașină. Chestia tare la mașină este că trebuie să deschideți capul ăla. Ce trei? E partea asta, ce trei? Uitați și casa mea. Ce probare. Hai, te ridic cu plăcere, de parcă avea bani să cumperi copțița. Băi, ce-un balac. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Și ce? E bine, îl recomand la toți. Ei bine, dacă nu aveți ce să faceți, luați, apăsați acolo pe butoanele acelea, dacă vă urcați pe ele. Dacă vă plictisiți, și gata. Faceți ce? Bă, da, vă spun eu, ăștia nu cred că aici animale. Vă spun? Da? Dacă nu mă credeți, now over. Adică putem să stăm acasă. Deci am zis să mă fac izolarea aia. Băi, da, animale ești, bă. Băi, idiotule. V-am zis că ăștia sunt niște animale, v-am zis? Ce-i bat joc de pizzeria. Ce-am să de buc mare. Băi, ce buc. Au. Ajutor, help. Au. Dacă nu merge cu mașina aia, nu merge cu mașina asta. Dacă întrebați de ce am atât de puțin bani, eu am luat banii pe furniture, adică pe astea. Ok. Încă a lucrat destul de mult la delivery. Dar ce zice mai mult să fim. Și dată manager! Să ai employee of day, că sunt cel mai bun. Eu nu ce cel mai mult. Ăștia stau în casă și dorm. Ok, hai. Păi. Ăsta e cel mai mare fum care nu. Aproape. Hai merge cu mașina acasă. Bă, da-te-a mea!
Bă, te cac mașina. Ai grijă. Bă, nu te min, bă. You idiot, West. Ca să zic în română. Sau că engleză, așa. Bă, tu te nu vezi cu mașina voastră, vă parcați. V-am zis eu că ăștia sunt niște animale, v-am zis? Nu sunt. Ok, dacă sunteți unii români și v-am zis-o și când sunteți acum pe server, încă îmi pare rău. Dar dacă sunt englezi, ok. Da, mă pot să mă duc acasă și acasă, Hapce! Nu zici pe la magazin. Nu, ce mă pe la magazin? We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. In your kingdom we wish always a Happy New Year. Și a primit eu bani prin bucket. Da, dacă aș avea prin bucket, aș pita tot aici. Nu, glumă. Nu, tot cu moșina cu bucket. Da, să zici acasă. Au! Adorăse! Crăciunii eu, bă, adorăse! Dați și home. I'm on break. Unde mă mă televizor? O să am televizor. Aaa, televizor! O să le și n-ar când o să vedeți ce televizoare am. 2 televizoare uriașe și unul așa, bebe. Bebe, așa am născut. Vechi. Un cat ale 5 miliarde de milioane. Ce stare e că, da, vedeți ce puteți să face. Coming soon, la Lockstead. Oh. Și acesta este sfârșitul episodului 1 din Roblox. Eu sunt Ahitelo și vă urez Crăciun fericit, un an fericit, pa! Și un mare pa!